Ei, o salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi suntem alături de domnul Alex. Salutare! Așa că astăzi o să dăm un V1 pe mapa Sandstone de Fuse și o să vedem cine o să câștige. Da, dacă vreți ID-ul lui să ne jucăm și ID-ul meu. Așa, haide-i play. Dacă vreți să vă dăm ID-ul nostru, trebuie să facem... Trebuie să faceți cele 3 lucruri pe care vă spunem. Nu, 20 de like-uri. 20 de like-uri, să distribuiți acest video și să dați un share. Da. Hai. Și să lăsați un comentariu cu Messi. Puneți în comentarii hashtag... Ce Standul. hashtag? Standul. Hashtag standul. Da. În comentarii. Da. Și Jucăm începem în mix. Și jucăm pe mid. Da, dacă vrei. Nu. Sau toată mapa. Și cu ce vrem. Ok, pune pauză. Dați un pic că pun pauză. Început. Ce faci, bă? Pe unde ești? Ați văzut, băieți, unde stătea? I-am tras cu hack cu cap. Da. Deci ne jucăm o rundă B, o rundă A cu arme, ok? Bă, ce facem, mă? Noi dăm 1v1 aici, direct, așa, din start. Cam da. Nici n-a început meciul, bă. Stau puțin. Da. Deci, plim în A. Da. Nu în A, în B. B. Băieți, să nu-i spuneți unde sunt, vă rog, să nu-i spuneți. Un B, da? Este, mă. Da. Mi-a spus abonați unde ești. Cât mai ai? 6. Nu, n-am voie să spun această informație. Bă, what the... Ce-a fost asta? Bă, dar dă și tu sunetul încet. Da, adică păi, îl am încet. Îl am. Aud jocul. Acum mi-l auzi? Acum mi-l auzi? Este, mă, eu folosesc un hack. Hai că da. Hai să vedem ce hack. Nu. Bă, am dat greșit ăsta de life hack. Grenada. Bă, în A. Unde ești, mă? Nu. L-am văzut. What? Bă, l-am văzut. Ce este, mă? Hai, bă. GG 1-0. În B, da? Deci, eu am uitat, bă. Deci, eu am făcut un life hack și nu ți-l spun, nu ți-l spun. Când tu ai plecat, așa, nu ți-l spun. E cu AVP-ul. Bă, e greu. E greu. Și folosesc live. Folosește-l. Bă, eu folosesc live cu nou scop. Bă, spui ținta în mijloc. Bă, tu știi de asta? Da, spui ținta în mijloc și dai nou scopuri. Normal că știu. Că am văzut la soft. Ai văzut la soft, nu? Eram sigur, mă. Bă, na. Eu am uitat. Stăteam ca... Aoleu. Stai că vin acum. Pe la mine prin bază, ok? Nu sunt pe la tine. Unde ești?
Ia uite-l. Ia uite-l. Yes. Mersi pentru Bă, AVM. eu îmi pun ținta înapoi. Mersi pentru AVM. Sau știi ceva, nu mai joc cu AVM-ul. Joc cu... Ba, that's it. Close. Bă, dar mi-am dat apply. Ah. Gata? Reset. Apply. Stai mă să-mi iau repede armă. Este mă, am apucat. Hai, gata, am back fix. Uite-l. Stai mă să-mi încarc arma măcar. Păi hai. Mi-ai dat flash în cap. Bă, deci eu am sărit de acolo, mi-ai dat, și tu mi-ai dat cu flash în cap. Mai zici ce? Da. What the? Spuneți voi de nu are hack, că s-a teleportat în spatele meu. N-am. S-a dus pe sub mapă cu hack-ul lui Ce? și Ce-ai m-au... spus? Te-ai dus cu hack-ul pe sub mapă. Ba nu. Ba nu, m-am dus cu hack-ul pe sub mapă. What? Hai bă, na. Bă, eu îi zic na, el vine în B. Vine în palici mai repede. Yes. Bă, uite-te mă la el. Bă, dar nu, punctul ăsta mi se pune mie, pentru că ai treșat. Păi n-am știu vere, că mereu uit. Acum, na, da? Da, na. Băieți, din păcate n-am știut. Sper că nu s-a supărat abonații. Sper și eu, nu? Stai mă, stai. Ia. Nu se cred. Bă, Cum e? Bă, what? Știu. Te-am scăzut puțin din damage cu bomba? Da, mi-ai scăzut 65, nu știu, să se vadă pe videoclip că mi-ai scăzut. Dar nu știu cât. Mamă, un secret. Nu știu, cred. Da, am baby. Bă. Nu. Mamă. Vii pe la spate, nu? Ce? Vii pe la spate, nu? Nu. Tu unde ești? What the fuck? Deci, îna. Da. Să nu mai repet. Da. Bă, dar mergea cu grenadă. Tare, că mergea cu grenadă. Mi-ai dat. Mi-ai dat, nu. Ia. Ce faci acolo? Ce să fac? Acolo. Ce face? Bă, Headshot. știam că vii pe acolo, bă, de asta m-am dus. Dar nu știam că vii cu băbă. În A, B. Stai că vin. Vreau cel mai... L-ai prins? Stai, bă. Mamă! O bombă nu ai dat. Una singură nu ai dat. Fii atent! Aici, bă! Deci, dacă reușim să fac live-ul cum trebuie, o să pice cum trebuie. Da. Mamă, na. Iar na. Bă, ce poți? De ce ești Bă, dar nu mai văd. Eu nu mai văd. Nu mai vezi? Nu mai văd. Bă, prost rău. Te-ai pus ținta în mijloc, a? Nu.
Hai, bă, frate, e greu cu Mamă, tu ăla. mai speriat, ești nebun? E greu cu ăla. Cu aia, cum îi spune. Doamne ferește. Bă, ce m-ai speriat? Nu mă zic ce mi speria rău. În B, da? Se vede abonații. Vede abonații că mor aici pe video. De ce? Fac infart. Faci infart pe vlog? Fac infart pe video. Băieți, dacă facem 300 de 30 de... Nu, dacă facem 10.000 de like-uri, o să ne arătăm fața. Da. Eu te lămâi. Uite-te tu la el cum mă ia pe la spate. Aoleu, știam că ești acolo. Hai, mă, șobolane. Știi Hai. unde trebuie să mergem? Na. Na, trebuie să mergem. Bă, trebuie prea sus. Dai prea sus. Hai, vină cu ăla. Bă, cum ai nimerit? Nu știu, nici eu. Să te uiți pe filmare, că nu știu cum să-ți explic mai bine. Oh my god. Să te uiți pe filmare, că nici eu... Ce? Deci o să încerc ceva. Sper să... Deci în B, da? În B. În B, da. Încerc să trec prin ăsta. Poate să nu vii aici, da? Ih! Pe unde tragi? Nimeresc prin ăsta. Prin ușă. Să te nimeresc. Printr-o ușă. Te nimeresc? Nu. Nu, pe aproape, pe aproape. Mai jos. Mai jos, mai jos. Mai jos. Mai jos, nu mai Bă, sus. dar nu ai voie unde să spui. Bă, vii să te bat. Hai, mă. Știi că stau camp aici, da? Eu nu mai plec. Bă. Unde ești? Păi acolo, după ușa aia. Bă, e o ușă care te duce prin tunelul ăla, da? Și tu te uiți pe scări în loc să te duci pe tunel. Bă, Nu. Nu, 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 nu. Bă. bă, dar ce tactică bună am avut. Credeam că mă mori. Hai, de ce n-am? Na, da? Bă, Hai, dar ce are dacă folosesc life hack-urile, mă? nu are nimic. Păi, Nu. te-am dat de aici? Da. Bă, dar aia e cuțită. Nu știu. Și tu aveai. Și tu ai... Ce? Da, vreți? Deci m-a bătut. Din păcate. Dacă vreți să mai fac episoade de 1v1, dar cu AVP-ul, trebuie să strângem 10 like-uri. De 10 like-uri vreau la orice. Da, și Da, orice cam și am un 10 prieten. sau 5. Uitați-vă 10 pe sau profilul ăsta. Uitați-vă pe profilul ăsta. Ce, mă? Cam Bă, așa. ați văzut, voi ați văzut, dar... Cam am arătat și eu acum. Hai, Nu ne știu. vedem
Data viitoare, șpa, șpa! Pa, pa!